Suplimentele alimentare sunt produse ce conțin vitamine, minerale sau alte substanțe nutritive folositoare pentru organism, cum ar fi acizi grași, fibre, aminoacizi, enzime, probiotice, extracte din plante, etc. Se găsesc sub formă de capsule, pastile, pulberi sau tincturi. Sunt Dr. Șerban Damian, nutriționist la Centru Superfit și în acest video vreau să-ți vorbesc despre felul cum alegi suplimentele nutritive de uz comun, nu neapărat cele pentru sportivi. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Așa cum sugerează și numele, aceste produse completează alimentația și nu înlocuiesc un regim alimentar variat și echilibrat. Suplimentele alimentare se iau în cazul unor carențe, când dintr-un motiv sau altul unele substanțe nu sunt absorbite într-o cantitate suficientă prin regimul alimentar zilnic sau când există nevoi nutriționale speciale. Deși par inofensive și le poți cumpăra ușor de la supermarket sau de la plafar, fără rețetă, suplimentele alimentare nu trebuie luate la întâmplare. Nu, nici chiar cele naturale sau pe bază de plante. Suplimentele pot interfera cu unele medicamente, reducându-le eficacitatea și provocând efecte adverse. În doze prea mari pot fi toxice, mai ales în cazul celor care suferă de unele boli. De exemplu, o doză foarte mare de vitamina C poate fi periculoasă pentru persoanele cu hemocromatoză. Există preocuparea că un consum de vitamine și minerale din suplimente în loc de alimente crește riscul de a lua o doză prea mare sau toxică în timp. Riscul de toxicitate este mai ridicat în cazul vitaminelor liposolubile, A, D, E și K, deoarece cantitățile în exces se acumulează în organism, ducând la aritmii, leziuni ale organelor interne, hemoragii, accident vascular cerebral hemoragic și alte probleme. Cum vitaminele hidrosolubile nu sunt stocate în corp, este foarte puțin probabil să se ajungă la o supradoză în cazul lor. Totuși, un consum prea mare de vitamine solubile în apă poate cauza probleme digestive sau hepatice. Unele categorii de persoane au mai mare nevoie de suplimente, așa cum ar fi persoanele cu anumite carențe de vitamine și minerale, femeile însărcinate care au nevoi mai crescute de acid folic, iod și fier, vegetarianii și veganii au nevoi mai mari de vitamina B12, fier, vitamina D, acizi grași omega-3. Femeile aflate la menopauză și persoanele în vârstă au nevoi mai mari de vitamina D și calciu. De asemenea și sportivii. Unele deficiențe nutriționale sunt mai frecvent întâlnite și necesită suplimentare, cum ar fi cele de vitamina D, care este mai dificil de procurat doar din alimentație. Iată câteva sfaturi pentru alegerea suplimentelor. Dacă ai anumite simptome, nu lua pe cont propriu suplimente pentru a te autotrata, ci solicită mai întâi sfatul medicului sau farmacistului. Evită să iei suplimente fără a verifica acest lucru cu doctorul, mai ales dacă iei deja anumite medicamente. Este de preferat să-ți asiguri vitaminele și mineralele preponderent din alimentație, iar la suplimente să apelezi doar în cazul unor carențe care au reieșit în urma analizelor sau la recomandarea medicului. Majoritatea persoanelor sănătoase își pot asigura necesarul zilnic de nutrienți printr-o alimentație echilibrată. Evită suplimentele alimentare și orice alte produse care se laudă cu efecte miraculoase, eventual doar după câteva utilizări. Susțin că tratează sau vindecă boli precum cancerul, diabetul sau alte afecțiuni grave. Se promovează ca având la bază ingrediente secrete. Îți promit că vei slăbi mult într-un timp foarte scurt, fără niciun efort din partea ta. Atenție la termenul natural, adesea folosit în exces, deși semnificația sa nu este clar reglementată. Un produs natural nu este automat sănătos și poate însemna cam orice. Nu depăși doza de administrare menționată pe cutia produsului și nu lua suplimente pentru mai mult timp decât ți-a fost recomandat de medic. Pe eticheta suplimentelor se menționează și ce procent din doza zilnică recomandată acoperă o porție din acel produs, calculată la nevoile nutriționale ale unui adult, adică circa 2000 de kilocalorii. Pe lângă doza zilnică recomandată, multe vitamine și minerale au și o indicație privind aportul zilnic maxim, mai exact cantitatea maximă din acel nutrient, care este puțin probabil să provoace efecte adverse la populația obișnuită. Această limită pentru vitamine și minerale variază în funcție de vârstă și gen. O porție dintr-un supliment alimentar poate avea peste 100% din doza zilnică recomandată, însă este important să nu depășească acel nivel maxim. Verifică termenul de expirare, data până la care produsul își păstrează caracteristicile dacă este depozitat în condiții optime. Ca și în cazul alimentelor, când cumperi un supliment, este bine să verifici eticheta cu ingrediente pentru a vedea în ce cantități se găsesc nutrienții, dar și ce alte substanțe mai conține produsul, cum ar fi îndulcitori, conservanți, coloranți, arome. Unii aditivi măresc termenul de valabilitate al produsului și îmbunătățesc textura, consistența sau gustul.
Printre cei mai comuni aditivi din suplimente se numără celuloza, acidul stearic, gelatina, maltodextrina, sorbatul de potasiu, dioxid de siliciu, acid citric, dioxid de titan, lecitina din soia, sorbitolul. Citește cu atenție eticheta suplimentelor, mai ales dacă ai intoleranțe sau alergii. Sper că aceste informații ți-au fost de folos. Nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești!